Salut prieteni, și îmi pare bine să vă am alături din nou într-o nouă expediție pentru găsirea comorilor din al doilea război mondial. Am pornit pe un traseu nu foarte bine definit, dar m-am gândit cumva să ajung într-o zonă în care n-am mai fost de mult și bineînțeles să-mi caut și până acolo, așa, și am zis, hai să vedem ce mai găsim. Și primul obiect găsit, ia uitați, în gropița aia de acolo, așa, o mică monedă. Uitați, partea cu care a stat lipită de pământ în jos. Deocamdată nu se cunoaște mare lucru. Pare o monedă regală, vedeți, puțin aia se vede coroana. Da, interesant. Bineînțeles că am să curăț și vom vedea mai bine la o fotografie ce informații ne oferă. Salut prieteni, uitați moneda pe care am găsit-o mai înainte. Am încercat să o curăț puțin. Așa, am folosit și puțin pastă din aceea semi-abrazivă care oricum nu atacă metalul, dar cât de cât mai curăță din coroziune. Vedeți și voi că are un aspect așa mai întunecat. Bine, chiar să o mai clătesc puțin. Așa, ca să-și mai revină din culoare. Da, o monedă din alamă. O monedă regală. Din care, da, am mai găsit, nu știu dacă mai țineți minte, una din asta, dacă nu cumva chiar două, dar oricum, ca acum vreo câteva luni, cea mai recentă. Deci o monedă care pe o parte are, vedeți, scrie Mihai I, regele românilor, cu chipul regelui Mihai, dar din profil. Se observă, deci atunci, regele Mihai atunci când era copil. Da, interesant. Deci, moneda de 5 lei. 5 lei. Moneda de 5 lei, dar din ce an? Uitați, scrie aici așa jos, dar aici nu s-a luat bine coroziunea, dar cred că este 1930. Nu știu dacă se vede bine pe cameră, da, 1930. Da, interesant și frumos. Deci Mihai I, regele românilor, 5 lei. Din 1930. Salut prieteni, ia uitați, deci aceeași groapă, am văzut eu că mai e un semnal, dar și ia uitați, o altă monedă, care cred că este identică cu prima, așa, nu am curățat-o încă, vedeți, mai înainte am scos-o, de fapt era într-o bucată de pământ pe care o scosesem când am scos moneda precedentă. Da, cred că e identică cu prima monedă, după cum am spus. Da, o să vedem. E interesant, deci practic două monede în același loc și s-ar putea să mai fie una, nu știu exact, dar o să vedem. Da, hai să interesant. Vedem. Încercăm să o curățăm.
Așa. Și pe partea asta puțin. Ia uitați. Da, cred că da, tot se pare 5 lei pe partea asta, iar pe partea asta, ia să vedem. Se pare că asta e mai, nu e așa acorodată sau, nu știu, în orice caz nu e așa afectată de timp cum era cealaltă, așa că n-am să mai folosesc pasta aceea abrazivă, mai bine zis semi-abrazivă, da. Se pare că am avut dreptate. Ia să vedem. În orice caz, ce scrisul asta pare să fie clar acum. Da. Ia să vedem. Da, uitați, cu chipul regelui Mihai din profil, atunci când era copil. Așa. Nu știu dacă se vede anul, care este aici jos. 1930, uitați, mai la lumină, așa. Salut, prieteni! Ia uitați, v-am zis eu că mai e un semnal pe aici, uitați, încă o monedă, dar asta s-a dat mai greu găsită, ca să zic așa. Practic în aceeași, vedeți, în aceeași groapă cu celelalte două. Într-un târziu am scos-o, așa. Foarte probabil identică cu celelalte. Da, o să vedem, am să o curăț și o să vedem. Salut, prieteni! Ia uitați la ce ne reîntâlnim. La distanță nu foarte mare de locul unde am găsit cele 3 monede. Așa. Zic eu 5, 6 metri. Uitați. Ca întotdeauna o surpriză frumoasă și interesantă. În gropița aia de acolo, așa, am dat pământul la o parte și ia uitați. Un am un stripper clip, model Brojovka Brno, după cum știți de acum, așa, da, frumos și interesant.
Salut prieteni! Ia uitați la cine ne revedem. Aici, în bucata asta de pământ. Da, un tub 792 Mauser retras, așa. Nu pare nimic deosebit. Dar asta arată că și aici s-a tras. A fost luptă. Din câte am observat în jurul meu, stânga, dreapta, față, spate, nu, cel puțin cât pot să văd eu, nu am observat adăposturi, gropi, știu, de la bombe, de la proiectile, ceva, deci probabil că a fost tras așa, cum se spune, în retragere, în fugă, pentru a mai ține inamicul în loc, că se putea. Da, interesant. Salut prieteni, și îmi pare bine să vă am alături într-o nouă expediție pentru explorarea comorilor din al doilea război mondial. Am pornit pe un traseu, ca să zic așa, aleatoriu, într-o zonă care cred că ori n-a mai fost niciodată, ori n-a mai fost de mult. Vremea este minunată, după cum vedeți, nu este foarte cald, oricum aici este umbră, e plăcut. Așa, și primul obiect găsit nu pare cine știe ce, dar este un semn clar din nou că și pe aici au fost lupte, adică cel puțin zona aceasta a fost bombardată. Toți un așa numit dry band, dar să fiu sincer, forma asta, modelul ăsta așa, n-am mai văzut până acum. E posibil să fie de la o mină de mortier, nu știu. În orice caz, zic eu că este interesant. Salut prieteni, uitați la cine revedem. Poate recunoașteți, așa.
Era acolo la suprafață, am crezut că e un gunoi, având în vedere că ea e acoperită cu stratul ăsta de pământ uscat care îi dă aspectul alb. Am zis că e ceva, o bucată de tablă. Uitați acolo. Uitați, am un sticker clip, puțin deteriorat aici, se vede. Da, interesant. Da, modelul de Rajovka Brno. Salut, prieteni! Ia uitați la cine revedem. În groapa aia de acolo. Un medalion care cu două fețe diferite. Se vede că a fost prins de un lănțișor sau ceva, știu, un fir, ceva de la gât sau cine știe, poate la o brățară. Interesant, dar ai fi tentat să zici că e din argint, dar nu e din argint, nici nu are luciu, nu pare să aibă luciu argintului și nici nu e așa greu, e destul de ușor, pare să fie un aliaj din nichel cu aluminiu ceva, deci nu e argint. Recunoașteți cumva desenul ăsta, ca să zic așa, sau desenele astea. Am să-l curăț să vedem mai bine ce detalii ne oferă.